Hei, salutare tuturor, eu sunt Chestii Tăbâși și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Sau un nou video. Mai exact, un nou video. Astăzi o să jucăm niște CS, deci haideți să începem. Intrăm pe un server care nu mai joc eu. Cam așa e. Nu zic că sunt prea strălucit la CS, dar nu sunt prea strălucit. Da, ne băgăm cu Tero. Mergem pe aici. Foarte frumos. Dau like pe unul, mă luau altul, deci e bine, foarte. Până la nici nu observai. Deci mai e decât 1 contra vreo 3-4. 3-4. Nu contra 3. Nu e făcut contra 4. Deci acum e runda decisivă. De ce are de... Gata, o dezactiva. Pierdură! Nu o să fac acest episod prea lung, deci... Da, dacă aveți serverele voastre, puteți să mi le lăsați în descriere. O să încerc să le joc pe toate. Deci, trebuie să luăm coltul. De ce scot amortizorul tău? Da, mă luăm fix în cap, șmecher. Deci, foarte frumos. Măcar să încerc și o... să rezist o rundă întreagă să nu mor. Deci haideți. Deja încep cu trasul. Mamă, și veni nemernicul ăla. Deci nu pot să rezist o rundă întreagă fără să mor. Nu prea se poate la mine, nu așa? Deci haideți încă o dată, tot la fel. Atac pe ei. După cum vedeți am și bhop-ul activat. E de la CS bhop-ul. Și o să-l văzuiați și... Dă-l. Ce luai? Deci runda asta e a mea. Să ne fie clar. Eu mă pe... cred că pe majoritatea. Acum nu o să mai fie runda mea că o să mor.
Aleluia, încă viu. Dar trebuie să mențin scorul. Deci haideți la atac din nou. Deci data asta să încercăm să luăm pe cineva. Ce de ne mergi, Nicola? Mamă, ce malo. Ce-ai făcut asta? Ce șmecheriul ăsta pe tu să-mi bag crack. Mă întrecuie bola, nu se poate. La atac direct pe ei. Nu mai stau. Cum se poate să mă treacă bola? Doamne. Hai, după dumneavoastră. Hai, toți. Hai. Mă după ăla, dă, Doamne, să-l iau eu. Ia să-mi iau și o arma asta și că o să poate și fi mai bun cu ea. Op, mă băgai cu morți. Asta e. Mamă, ce mă luat. De ce arma asta e idiota aduce poartă ghinion în puii mei? Deci nu mă iau pe asta. Deci sper că vă place cum joc eu CS. E cam plictisitor, dar totuși. În fine. Cred că mâine o să mai scot. Mamă, ce mă luat. Mă prostii. M-a văzut cu scor mare și zis să-i ai caput orice, Doamne. Ce trage nemernic o să cope pe eu. Face asta un scor. Hai. Serios acum să mă duc să văd pe unde să duc majoritatea. Și cu armata înainte.
Cu armata înainte. Hai, câștigarăm. 1-1. La scor, deci și cam rău. Nu prea place. Deci ce malo? Deci unde să duc fiecare? Hai. Nu mă duc pe partea asta tot. Nu, hai să schimbăm partea. Oh, și de granadă. Trag după ăștia. Că mă putem încerca chiori, da, fere. Mere, hai că bubuie bomba și aia. Hai. Tot pe partea asta, pe partea aia nu vine. Da, aduse că nu vine nimeni, da? Bine, mai bine era pe partea aia. Deci, depinde. Uitați-vă ce scoram. Cred că jucai câteva minute. Deci până data viitoare eu am fost Nuchezi TB. Numai bine, nu uitați de like, share, subscribe. Aveți în descriere serverul DCS. Mai aveți și linkul de la ascul meu. Puneți-mi întrebări, că o să vă răspund pe... O să fac un Q&A, un episod de Q&A și o să vi le răspund la toate. Dacă vreți, bine. Lăsați-mi în comentarii serverele voastre de CS și cam atât am avut de comentat. Până data viitoare, v-am lăsat. Ciao!